Bine ai venit la Povești cu secrete. Aici afli adevărurile ascunse din spatele invențiilor și tradițiilor lumii. Povestea cafelei, cum a ajuns o plantă să cucerească omenirea, dar puțini dintre noi știu de unde a venit. Cine a descoperit-o? Cum a ajuns o simplă plantă să devină cea mai iubită băutură din lume? Și este cu adevărat sănătoasă sau doar o dependență plăcută? Hai să descoperim împreună povestea cafelei. Capitolul 1. Cum a fost descoperită cafeaua? Totul a început în munții verzi ai Etiopiei. Acolo trăia un păstor numit Caldi. Într-o zi și-a observat caprele comportându-se ciudat. Săreau, alergau și păreau pline de energie. Caldi a văzut că toate mâncaseră fructele roșii ale unei plante necunoscute. Curios, a gustat și el câteva boabe. A simțit o energie ciudată. Apoi a dus fructele la o mănăstire din apropiere. Călugării le-au gustat, dar li s-au părut amare. Le-au aruncat în foc. Mirosul care s-a ridicat din jar era atât de plăcut încât i-a atras înapoi. Au scos boabele prăjite, le-au zdrobit și le-au fiert în apă. Așa s-a născut prima ceașcă de cafea. Aceasta este legenda păstorului Caldi. Deși nu poate fi dovedită, ea s-a păstrat din generație în generație. Cercetările moderne confirmă că planta de cafea provine din regiunea Kaffa, din sudul Etiopiei. De acolo vine și numele ei. Pentru localnici, fructele erau o sursă de energie. Le mestecau în timpul muncii, fără să știe că schimbă istoria lumii. Capitolul 2. Călugării din Yemen și nașterea tradiției. Boabele de cafea au trecut Marea Roșie și au ajuns în Yemen. Acolo, călugării sufi au descoperit o nouă utilizare. Au fiert boabele și au băut lichidul amar înainte de rugăciunile de noapte. Au observat că băutura îi ținea treji și le limpezea gândurile. Au numit-o kahwa, adică băutura care dă putere. Pentru ei, cafeaua era un dar divin. Le oferea energie și claritate spirituală. Yemenul a fost primul loc unde cafeaua s-a cultivat în mod organizat. Portul Moca a devenit centrul lumii pentru comerțul cu boabe. De acolo negustorii au dus cafeaua în Egipt, Persia și Turcia. În marile orașe au apărut primele cafenele. Oamenii se adunau pentru a vorbi, a asculta muzică și a-și împărtăși ideile. Pentru prima dată, cafeaua aducea oamenii împreună. Capitolul 3. Interzisă, dar de neoprit. Cafeaua a devenit tot mai populară, dar nu toată lumea o aprecia. Conducătorii religioși și politici s-au temut de efectul ei. În cafenele, oamenii vorbeau liber despre credință, putere și schimbare. Pentru unii, asta era un pericol. În Mecca și în Cairo, cafeaua a fost interzisă. Motivul oficial era religios, dar adevărata cauză era libertatea pe care o aducea. Oamenii au continuat să o bea în secret. Pentru ei, cafeaua era un simbol al curajului, un mod de a rămâne treji, în toate sensurile cuvântului. În Istanbul, sultanul Murad al IV-lea a încercat și el să o oprească. Dar interdicția nu a funcționat. Cafeaua devenise prea iubită ca să dispară. Capitolul 4. Cum a cucerit cafeaua Europa? Negustorii venețieni au adus cafeaua în Europa. La început, era vândută ca medicament. Se spunea că vindecă durerile de cap și tristețea. Unii preoți au numit-o băutura diavolului, dar Papa Clement al VIII-lea a decis să o guste înainte de a o condamna. După prima înghițitură a spus: "E prea bună pentru a fi a diavolului." Așa a început succesul cafelei în Europa. La Londra au apărut sute de cafenele. Oamenii le numeau penny universities. Pentru o monedă puteai asculta idei care valorau o avere. În Viena, austriecii au descoperit saci plini cu boabe lăsați de otomani. Le-au prăjit, au adăugat lapte și zahăr și au creat cafeaua vieneză. În Paris, cafenelele au devenit locuri de discuție pentru filosofi și artiști. Voltaire, Rousseau și Diderot vorbeau despre libertate, știință și revoluție. Cafeaua a devenit combustibilul ideilor mari, băutura care unea mințile treze. Capitolul 5. Cafeaua și știința corpului uman. Dincolo de poveste,
Cafeaua are un efect real asupra corpului. Substanța care o face specială se numește cofeină. Când bei o ceașcă, cofeina ajunge în sânge și apoi la creier. Acolo blochează adenozina, substanța care te face să simți oboseala. Rezultatul este clar: atenție, energie, concentrare. După câteva minute, simți efectul. După o jumătate de oră este la maximum, apoi dispare treptat. Medicii spun că 1 sau 2 cești pe zi pot fi benefice. Cafeaua protejează inima, ficatul și creierul. Conține antioxidanți naturali care încetinesc îmbătrânirea. Dar prea multă cafea are efect opus. Aduce neliniște, insomnie și oboseală. Totul depinde de echilibru. Concluzie: este cafeaua bună sau nu? Cafeaua nu este un pericol, dar nici un miracol. Totul depinde de cât bei și de cum o bei. În cantități mici este benefică. Te ajută să te concentrezi, îți dă energie și claritate. În exces devine dăunătoare, provoacă insomnie, neliniște și oboseală. O ceașcă sau 2 pe zi sunt suficiente. Cafeaua e bună când o bei din plăcere, nu din nevoie. Tu cum o bei? Dimineața pentru energie? Sau mai târziu pentru gust și relaxare? Crezi că îți face bine? Sau a devenit un obicei fără de care nu poți trăi? Scrie-mi părerea ta în comentarii. Ce poveste ați dori să descoperim data viitoare? Dați like, abonați-vă și spuneți-le și prietenilor despre Povești cu Secrete.